frumoasă melodia asta, vă să vă trăiască familia voastră. Seama dacă e de firmă haina, dar hainele alea din China, nu am nevoie de firme pe care scrie o nume, orice haină pun pe mine. Talentul ăla, fin, de măta se vin, păi ce finețea mea, sunt ca platină, nimeni nu merg așa negative. Talentul ăla, fin, de măta se vin, păi ce finețea mea, sunt ca platină, Toți care ați venit după mine, să vă pulseze căoaza așa și să curgă bandă în ea. Gata. Bună seara. Ia zi, Seara, profesor. domnule. Salut. Ia zi, profesor. Eu așa am simțit. Ia uite-l, oască. Băi! Băi! Profesore, te iubesc. Te iubesc, profesore. Ce vrei, mă? Fii atent. Eu astăzi stăteam cu băieții ăștia, cu Sorin, stăteam cu Sorin. Și stăteam doar eu cu el. Și hop, Așa. acum a intrat și ea. Așa, bun. Ia. Să Și nu mai ia. au voie. Continuă, O continuă. coincidență, dacă a fost o coincidență. Ia zi, continuă, ia zi, profesore. Eu simt chestii.